31 martie 2026 nu este doar o zi din calendar, este un punct de tensiune. O zi în care energia numerologică 17-8 activează ceva mult mai mare decât noi. O vezi în viața ta, dar o vezi și în lume. Astăzi nu vorbim doar despre tine, vorbim despre relații, bani, adevăr și despre un conflict global care reflectă perfect această energie. Vibrația zilei este 17, care se reduce la 8. 17 este un număr karmic care nu pedepsește, dar corectează. Este numărul celor care sunt protejați, dar numai dacă sunt aliniați cu adevărul. Iar 8 este despre putere, despre control, despre bani, despre autoritate. Când aceste două energii se combină, apare presiunea. Presiunea de a alege, presiunea de a spune adevărul, presiunea de a nu mai fugi. Dacă ești într-o relație, astăzi nu este o zi liniștită. La fel este și pentru alianțe. Este o zi în care ies la suprafață lucruri nespuse sau clauze ascunse în contract, nemulțumiri, frustrări, lipsă de echilibru între ce dai și ce primești, între drepturi și obligații contractuale. Dacă relația, alianța ta era deja fragilă, astăzi poate apărea ruptura. Nu pentru că s-a stricat ceva azi, ci pentru că nu mai poate fi susținut. În relațiile karmice, astăzi se vede cel mai bine energia lui 8. E despre control, dominare și putere. Unul încearcă să conducă, celălalt încearcă să reziste. Dar astăzi energia se schimbă și când echilibrul se rupe, apare conflictul. Dacă există maturitate, astăzi poate fi o zi de consolidare profundă, dar numai prin sinceritate totală. Numerele de destin astăzi, cu titlul general, această energie afectează pe fiecare în parte diferit, în funcție de destinul fiecăruia. Număr de destin 1, o tendință de control exacerbat. Numărul 2, o zi în care hipersensibilitatea îi poate face probleme. Numărul 3, conflicte prin cuvinte. Atenție cum și cu cine vă certați. Numărul 4, o zi de stres financiar. Pentru numărul 5 este o zi de evadare sau de cedare în fața primului impuls. 6 astăzi are o zi cu lecții în iubire, să sperăm că frumoase. Pentru 7 o zi de izolare și ce poate să facă o 7 în izolare mai bine decât să cugete. Pentru 8 e o zi în care își afirmă puterea sau pierde controlul. Pentru numărul 9, a câta zi de finaluri karmice. Numărul 11 e ziua în care intuiția vede din ce în ce mai clar adevărul. Numărul 22, o zi de decizii majore în viață. Numărul 33, iubire sau sacrificiu. Continuăm cu oracolele zilei. Astăzi am fost mai reținută, am folosit mai puține. Am încercat setul de cărțile Normand și au ieșit norii, confuzie și adevăruri ascunse. Oracolul spiritele animalelor au ieșit Ladybug, protecție subtilă, și Lun, vocea interioară știe adevărul. Mesajul este profund. Nu vezi totul clar acum, dar nu ești pierdut. Cristalele, frecvențele și culorile zilei. Obsidian pentru protecție, citrin pentru bani, labradorit pentru intuiție. Frecvențele recomandate astăzi: 432 Hz, 528 Hz și 741 Hz. Culorile: auriu, verde închis sau negru. Acum hai să ieșim din planul personal și să privim lumea. După cum știm, la weekend s-au mai întâmplat lucruri și starea de conflict care ne afectează global continuă, fără să se vadă speranța unui termen cert de închidere. Cum am spus, conflictul dintre Israel și Iran a intrat într-o fază critică. Escaladarea militară din ultimele zile arată cam așa. Iranul continuă să lanseze rachete asupra Israelului, rachete ce depășesc
rază de acțiune de 4.000 de kilometri, iar unele dintre acestea chiar au lovit ținte importante din infrastructura energetică strategică a Israelului. În mod logic firesc, Israelul a răspuns cu lovituri directe, inclusiv asupra capitalei Teheran. Au fost vizate instituții medicale și de învățământ importante, chiar și Universitatea din Teheran. Conflictul a trecut de o lună de război activ și nu pare să se amelioreze situația. Loviturile repetate au afectat puternic infrastructura militară a Iranului, baze de rachete distruse și o capacitate mai redusă. Aici este cheia conflictului. Iranul încă poate răspunde, încă mai are ași în mânecă și suficient de mult armament și proiectile. Aceasta este energia lui 17. Nu cade complet, dar este testat. În același timp, conform știrilor, apare ceva extrem de interesant. Iranul acuză că se pregătește un atac terestru de către SUA și Israel, lucru confirmat oarecum de declarațiile liderilor. Iranul acuză că se pregătește acest atac terestru, cum am spus, dar vorbește și despre existența unor negocieri. Statele Unite și ele transmit mesaje similare. Luăm puțin la analiză liderii zilei. Donald Trump, SUA, vorbește despre posibilitatea unei schimbări de regim în Iran, dar simultan se exprimă și despre negocieri cu regimul actual. Aceasta este energia pură a unei zile de vibrație 8. Presiune, strategie, control. Liderul iranian Mohammad Bagher Ghalibaf, mesaj ferm: Iranul este pregătit de confruntare. Asta arată orgoliu național și rezistență. Conducerea Israelului, prin Benjamin Netanyahu și alții, spun că se continuă ofensiva strategică pentru a neutraliza amenințarea. Asta arată dorința de control total, precizie și forță. Implicarea regională arată că nu mai este vorba de un conflict izolat, apar actori din Yemen, grupări aliate, presiuni indirecte. Toate converg spre un punct critic, strâmtoarea Hormuz. Această zonă controlează fluxul de petrol al lumii și, automat, orice blocaj înseamnă creșteri de prețuri, instabilitate economică și tensiune globală maximă. Aceasta nu este doar geopolitică, este vibrația lui 8 în manifestare: putere, control, resurse, dar și riscul dezechilibrului. Iar 17 aduce întrebarea: cine rezistă acestui test și cine o să cadă? După cum știm, la weekend în SUA, 8 milioane de cetățeni americani au fost în stradă protestând împotriva acțiunilor administrației Trump în conflictul Iran-Israel. Observăm ceva extrem de rar: toți liderii vorbesc simultan despre război, dar și despre pace. Aceasta este energia zilei, o confuzie la suprafață și strategie în profunzime. Dacă lumea este în tensiune la nivel macro, asta arată că și tu, la nivel micro, ești la fel. Dacă liderii sunt puși să aleagă, și tu ești. Pentru că energia este aceeași. Nu tot ce se destramă este o pierdere, iar uneori este corectarea unui drum greșit. 31 martie 2026 nu vine să distrugă, ci să alinieze. Poți să scrii în comentarii: sunt pregătit pentru adevăr. Și nu uita, puterea reală nu este să controlezi lumea, ci să te controlezi pe tine. O zi frumoasă în continuare!